Hi guys, o să fac un video în română, că toată viața asta realizăm tot felul de treburi și nu se gata veci. Am realizat că atunci când iubești, suferi. Și atunci când suferi, iubești. Și atunci când pierzi, câștigi. Și apoi când câștigi, iară pierzi. Dar de fapt, cred că secretul e în mijloc. Eu stau prezentă în fiecare zi, în fiecare moment. Stau în sufletul meu și în inima mea și mă gândesc. Mă pun și în papucii lui alții, of course. Dar viața asta e plină de alegeri. Depinde cum alegem. Nu putem avea totul, am învățat de la cineva odată. Am vrea să avem totul deodată, dar nu se poate. Așa că facem rai din ce avem, fă rai din ce ai. Poate ai lucruri simple, mărunte, dar fac mai mult decât totul. Și cel mai fain e să ai pace. Pace în inima ta, în mintea ta. Nu sta în gânduri, nu sta trist, nu calcula toate detaliile și nu sta în măruntaie. Dacă poți să share-uiești iubirea și zâmbetele tale, fă-le azi, nu aștepta pentru mâine. Timpul e prețios și merge repede. Ne trezim într-o bună zi că am adunat averi și bani. Poate că vrem să fim famous, dar de fapt nu asta e important. Cred că am venit pe acest pământ nu să explorăm doar fizic și material. Am venit să ne conectăm la inimă, să creștem, să fim mai buni, mai iertători și să învățăm că noi, de unde venim, din lumină, din pace, trebuie să ne întoarcem înapoi la fel. Nu venim să distrugem, să facem competiții, venim să share-uim aceste lucruri frumoase din suflet. Iubirea, acceptarea și iertarea sunt cele mai importante. Întotdeauna am zis asta și mențin părerea. Mă întorc de la Colorado, superb loc, drag sufletului meu, pentru că când ajung în Colorado simt că sunt în România, printre pădure și în natură, am oxigen, simt că respir. M-am conectat cu niște oameni foarte faini și am realizat că atunci când călătorim ne creștem, așa, ne maturizăm, ne găsim pe noi mai mult, te reconectezi cu tine, prin alții te poți regăsi mai mult și facem mult asta. Am share-uit faine povești și m-am bălăcit în ape fierbinți, în ape minerale. M-am dus printre pădure și am văzut niște cascade foarte faine. Viața e prețioasă, timpul e fain. Ai grijă de timpul tău, ai grijă de inima ta, de mintea ta, ai grijă ce pui în interiorul tău. Asta vei planta. Și cum am zis, atunci când suferim, ne maturizăm și învățăm lucruri faine. Prin oameni ne dezvoltăm și ne regăsim pe noi înșine. Driving-ul ăsta back home e foarte scenic și când am venit la Colorado a fost foarte fain. Stai prezent în fiecare zi. Mulțumește-i, cum am scris, pernei tale. Ai unde dormi, ai ce mânca, ai oameni în jurul tău. Suntem unul și același toți. Suntem divini, lumină, iubire, abundență. Haideți să fim împreună și să nu uităm că avem de adus mesaje frumoase de acest pământ, de această terra minunată.
în care noi trăim. Așa că I feel good. You feel good too. Be present. Be happy. Nu sta în trecut, nici în viitor. Fă-ți prezentul minunat. Memorii de neuitat. Și transformă ziua unei persoane dragi într-una de vis. Ori zâmbește la un străin, ori joacă-te cu un cățel și stai în inimioară și fii ceea ce tu vrei să vezi în lume, no matter what. O zi frumoasă, ca tine. Bye bye.